Noi suntem Fresh Gaming Ro, astăzi jucăm Bryson episodul 2. Sunt împreună cu ăla. Și cu mine, desigur. Da, episodul ăsta nu știu ce fac puțin episodul ăsta foarte mic. Bă, ia, am vrut să-mi pice pe pickaxe el taci și iar mi-a culcat fântune. Da, uite ce mi-a picat mie, este în cop, Băi, episodul ăsta cred că nu o să-l filmez așa de puțin, cred că filmez numai atâta, pentru că nu știu ce să fac, faceți voi chestii. Băni, Da. filmează tu, mai bine. De ce? Pentru că eu trebuie să plec, da, ei plec. Unde să pleci? Am treabă, dacă... Bun. Cam atât pentru Bine, o să filmez eu cu... Au fost un mic. Nu știu ce să fac, prezentare, m-am arătat de locul și cam atât. La revedere, bye bye.